Ok, de salutare YouTube și bine v-am regăsit la nou video. Acestea sunt taxe și după cum vedeți și înțelegeți bine, astăzi ne aflăm din nou pe Keydrop cu o balanță de 2 euro, băieți, adică, na, plus ăștia 3000 de aici. Și astăzi, băieți, o să facem unul dintre cele mai mari opening-uri din România pe Keydrop. O mai făcut înaintea mea generalul, de ce să mint. Și Rafael, dacă nu mă înșel, cred că și Rafael a făcut la fel de mare. Numai că opening-ul lor a fost undeva pe la vreo... A fost de undeva pe la vreo, nu știu, 4000 de euro, 4000 de dolari. Dar 4000 de euro în dolari, hai să vedem cam cât ar veni. 3000 de euro în dolari, scuze. 3049, ok, deci, pui mei, tot pe acolo suntem. Hai să dăm înapoi la euro, bun. Și astăzi, bă, băieți, o să facem un mare case opening de 3000 de euro, bă, băieți. În caz că mă întrebați de ce nu scot, nu pot să scot o balanță atât de mare, nu pot să scot 3000 de euro pentru că acum, la momentul actual, ce vedeți voi, clipurile astea sunt din cauza că am un parteneriat cu băieții de la Keydrop, deci nu am cum, vă dați seama că dacă erau banii mei aș fi scos 100%, pot să scot din banii ăștia, dar nu pot să scot suma asta imensă de 3000 de euro, așa că, da, înainte de tot aș vrea să vă rog pe toți băieți să vă dați promocodul la XL cu 2D pentru un plus de 10% la ce depozit, valută și pe băieți și mai și pe mine și așa mai putem face clipuri de astea insane. Bun, acum ce o să facem? O să dăm mare sell la această baionetă și dăm un mic refresh. 3051 de euro, băieți. Deci e o sumă insane de mare. Și asta o să deschidem mai multe cutiuțe, printre care o să fie și cutia asta lor, o să fie și cutia asta Arrow, West, Vest, pui mei, Crimson Emerald, o să deschidem o grămadă de cutii, băieți. Deci, pui mei. Bun, hai în primul rând să începem cu cutiuța asta cu ring, da? Deci ai șansă de 1% să iei ceva. Hai să dăm de vreo 3 sau 4 ori. Bine, n-am luat nimic, ai șanse de 1%, mă rog, e de înțeles. Ok, dăm la următoarea Rebel și aici e tot 1%. A, nu, 5% ai aici, ok. Știm tot aici, tot de vreo 4 ori. 4-5 ori. Și ultima. Ok, din păcate n-am luat nimic. Bun, hai să mergem la nu, light, asta e tot așa, tot șansă mică, ai șansă de 1%. Tot de vreo 5 ori. Patru. Și ultima tură. Da, nici de aici n-am luat nimic. Bun, urmează cutia asta boss, că suntem boss, adică despre ce ori mai ai șanse tot aici, tot de 5%. Deschidem de vreo 5 ori. Mamă, că de aproape de FIFA 23 sau 22, nici nu știu. Bun, și acum mergem la ultima cutie, băieți, la GAD. Deja suntem pe minus rău de tot, dar nu e nicio problemă. Avem șansă de 40% sau 20%, ceva de genul. Hai să vedem. 0,10 0,20 0,20 0,10 și ultima dată. Ok, nu stăm foarte bine la cutiile astea. Bun. În schimb mai sunt și alte cutii acum, le văd. What the fuck, pe asta nu le-am mai văzut. Bă, mă rog, hai să nu dăm la astea, că 100% majoritatea vreți cutiile alea forță rău de tot, așa că o să facem în momentul de față. O să dăm creștere preț. Opa, nu creștere, scădere preț. Și o să facem în felul următor. O să adăugăm o cutie lor, o singură cutie o să adăugăm, băieți, la 1 versus 1. Să vedem dacă o să intre cineva, dacă e cineva pe cum trebuie rău de tot, să aibă curaj să se ia cu noi, ești nebun la cap, adică despre ce vorbim, băieți. Bun, hai să dăm cu botul, tot cu Sully, pentru că data trecută am avut noroc. Am avut noroc contra lui Sully. Hai să vedem dacă și clipul ăsta avem noroc contra lui Sully. Let's see. Bun, 900 de euro e asta. 500 cu încă 1000 de euro, băieți. Easy. Easy. Bun. Deci acum o să luăm așa, gen scădem, mă înțelegeți? Adică o să dăm așa, 1 versus 1, gen începem cu cea mai scumpă cutie, după aceea cu a doua, cea mai scumpă și tot așa. Să vedem câți bani o să reușim să scoatem până la final. Deci am început cu 3050 de euro, da? Hai să vedem câți bani putem face până la final. Bun, și a intrat în echipa adversă Bozidar. Hai să vedem, băieți, cutie de 315 euro. Și ne-a luat. Da. Ok, 414 euro, mă rog, păi mei. Ok. Tot așa, tot scădere preț. Hai să dăm la Vice. Mamă, ce voi cred că am avut. Oricum, deocamdată suntem tot la banii noștri. Cu cutia asta. Deci nu pot să zic că e o mare problemă dacă e așa. Dacă e să-l pierdem și pe ăsta, adică tot de la 3000 de euro din cauza la battle-ul, la forță de tot, de la cutia lor. Adică despre ce vorbim.
Hai să dăm tot cu botul Suli. Hai să vedem. Poate avem din nou noroc. Deci cutie din nou de 236 de euro, băi băieți. Hai să sperăm că îl și luăm. 250, 356, ok. Bun, hai să dăm din nou scădere preț. Bun, acum dacă e să pierdem acest battle, am cam pierdut profitul. Adică nu ne mai aflăm la bani. De fapt nici acum nu cred că ne mai aflăm la bani. Ba da, gen cutia asta teoretic ne aflăm la banii noștri. Da, mă rog. Bun și mamă, Lucent ăsta, deci efectiv clipurile mele mi le-au făcut mai urâte ăsta de fiecare dată când intra în echipa adversă. Bun și l-am luat 250 de euro ăsta. 300 de euro, easy băieți. Bun, bun. Stăm foarte, foarte, foarte bine băieți. Bun, hai să dăm și la gloves. 1 vs 1. Bun, hai să vedem o intrată Leito. Cred că băiatul ăsta e din Polonia. Hai să vedem. Uite, de 127 de... Bă, le 150. 150 cu 75, 220. Bine, băieți, printăm bani la momentul actual. Bă, dracu, că am pierdut la cutiile mai mari și câștigăm la astea mai mici. Dar nu e nicio problemă, băieți. Hai să dăm 1 vs 1. Tot așa la cutia asta. Arrow. Cutie de 100 de euro. Deci deja scădem. Dar e bine că scădem. Nu trebuie să urcăm. Că dacă urcăm e mai aiurea. Oricum, pe final de clip o să fac ceva forță rău de tot. Care, sincer să fiu eu, unul n-am mai văzut în România. O să vedeți voi la final de ce. Așa că rămâneți până la final. Și desigur, bă băieți, nu uitați să folosiți și voi aici promocodul la XL cu 2D pentru un plus de 10% la orice depozit, valută și povești mai și pe mine și așa mai putem face clipuri de genul insane rău de tot, n-aveți idee. Ok, din nou Leito în echipa adversă, să vedem dacă mi-a luat încă o dată banii. Nu știu sincer. Ok, mamă la 4 euro. Mamă ce insufletul la băiatul ăsta, n-aveți idee. La 4 euro l-am luat. Bun, mergem la cutia New Knives. Cutie cu cuțitele nouă, cu cuțitele noi, vă dați seama. Chiar nu știu la ce sumă suntem acum în coș, ca zic așa, oricum suntem pe profit 100%, adică, na, totuși. Suntem pe profit cu vreo 400 de euro, deci nu pot să zic că suntem pe profit atât de mare, dar totuși, băieți, totuși un profit enorm. Dacă e să o luăm logic. Pentru banii din România. Bun, hai să dăm din nou tot cu botul Suli, că botul Suli ăsta e prea nebun băiatul ăsta. Bun, hai să vedem noile cuțite, hai să vedem dacă reușim să luăm din nou al 4-lea battle la rând sau ceva de genul. Și l-am luat 100%, că paracordul e mai scump. Exact, băieți, 190 de euro. Easy. Bun. Dăm din nou scădere preț, bam, opa, nu scădere. Ba da, scădere. Ce prostus. Bun, mergem la cutia Stack Knives. Ca să grăbim lucrurile, o să dăm direct cu boții pentru că deja stau prea mult timp și o să-mi fie mai greu la editat. Bun, dăm la cutia cu cuțite. Hai să vedem. Cutie de 100 de euro, 94 de euro 50. Aolo! Băieți! Bă, what the fuck? Șanse de 0,033%. Hai să vedem dacă am fi deschis acum lorul. Ce am fi luat? De 0,033. Am fi luat lejer unul de 0. A, 0. Mamă, păi luam mănușile astea, sunteți nebun la cap. Luam mănușile astea la astea la 1000 de euro, 1900. Ba nu. Ba da, la 700. Nu știu sincer. What the fuck, băieți? What the fuck, ce clip insane. 3500 de euro plus 5000 de euro total, băieți. Băi, n-aveți idee cât de fericit îs. Bun. Acum cel mai probabil o să pierdem. Tocmai de-aia o să dăm... Nu o să pierdem, băieți, nu o să pierdem. Ascultați aici că nu o să pierdem. O să dăm așa, o să dăm bot Suli. Da? Deci o să chemăm un bot. O să chemăm un bot care are, uite, bot Eva. O chemăm pe Eva. Și așteptăm să mai intre cineva la cutia. De fapt nu mai așteptăm să mai intre nimeni. Bă, dăm direct așa. 32, uite, 32-16. Hai să vedem, băieți. Battle de 400 de euro total, teoretic. Cutie de 80 de euro. Deci... ok. 138 de euro. Mamă, ce prost o plăti battle-ul ăsta. Bun. Voi dacă aveți suma asta de bani, băieți, vă dați seama, nu faceți chestia pe care o fac eu, pentru că eu o fac pur și simplu pentru content. Bun. Și acum, dacă tot e pentru content, o să facem în felul următor. O să băgăm două cutii de acum, gen cum toți scădem, o să toate battle-urile o să fie până în 100 de euro, gen. Astea, cum se numesc? Cutiile pe care le băgăm. Hai să dăm direct cu botul, v-am zis, să nu mai așteptăm. Bun, hai să vedem. Serpent, ok. Cuțite, care sunt 80 de euro și suntem în fața lui cu 10 euro, dar totuși battle-ul ăsta deja plătește insane. Depinde totul de ultima cutie. Și cred că ne-a luat. Exact. Ne-a luat la ultima cutie 260. Bun. Hai să vedem. Scădere preț. Oricum suntem în profit maxim, deci nu pot să mă plâng.
80, uite, hai să depășim un pic limita. Să dăm așa cu 4 cutii. Da? Tot cu boțului, pentru că boțului... Bă, aparent win ratio ăsta e adevărat, adică chiar are șanse mai puține să câștige. Ați văzut ceva, am dat contra botului și chiar au avut șanse mai puține să câștige, așa că pe mei. Bun, am luat un neo-noir și a lui mai scump totuși, dar cu câțiva cenți, deci nu-i mai are problemă. Hai să vedem, asta e cutie de 10%, ok, vă dați seama că, na, n-avem noi norocul ăsta. Bun, asta din nou cutie de 10% sau 5%, nu știu exact. Hai de viața mea. 700 de euro dintr-un metal de 100 de euro, băieți. Adică, despre ce vorbim? Botul ăsta e insane. Retrag ce am zis, băieți. Bun. Joker, Anon, ok. Hai să dăm Bumblebee, bam, bam, bam. Și să mai dăm și asta și după aia suntem la Venom. Deja suntem la 5 cutii, băieți. Hai să dăm direct cu boțului. Bam, play with bot. A intrat Stalin. Ok. Nu știu dacă am voie să zic numele lui pe YouTube, dar cred că am voie. Nu cred că, n-aș vedea de ce n-aș avea voie. Ok, un neo-noir minimul lui care are 35 de euro și mai 11 euro, băieți. Ok, Chanticos Fire. Mamă, Battle Scale, numai 13 euro. Totuși, destul de scump pentru un skin care, na. Un Glock Bullet Queen, a lui mai scump totuși. Ok. Dream, hai să vedem visul. Ok, 6,38 euro. Bun, și totuși în ultima cutie. Am mai putea să ne ridicăm din asta, dar șanse mici. Ce ziceam? Mamă, totuși, destul de aproape. Nota Factory era să ne dea un boost frumos. Bun. Ok. Scădere preț. Venom, asta. Și atât. Și suntem la Hermes. Bun. Hai să dăm rapid. Dar nu e nicio problemă, băieți. Bun, din nou, battle de 100 de euro. Ne-a luat aici. Exact, ne-a luat cu 5 euro. Ok, mamă, Jaguarul ăla cum era. Ok. Jaguar sau Pantera Unca, nu știu exact. Știu că am avut și eu skin-ul la Pantera Unca. Mamă, Deagle prin stream. Mamă, ce tichete bune ne irosim, băieți, pe cutii de-astea mititele. Splinter. Cutia asta n-am deschis-o în viața mea. Ok, 685 lui era mai scump, dar e ok, că totuși încă suntem în avantaj. Hai să vedem. Ok, Hyper Beast. Care e 25 de euro, bun. Cutia asta royal. Ok, 6 euro, 5 euro, ok, bun. Și Bubble, ultima cutie. Hai să vedem, să sperăm că nu o să ne ia. Ok, și un Elite Build care e și ăsta 9 euro. Bun, 167 de euro. Bun, băi, și mai avem încă 964 de euro în balanță. Cădere preț. Am rămas la Hermes, bam. Bun, și suntem la Captain America. Apoi ne deschidem toate cutiile, mâncava și gura voastră. De fapt, aia e și ideea clipului, adică despre ce vorbim. Bun, și hai să dăm din nou cu boții să nu mai... Sau să așteptăm să intre cineva? Nu așteptăm să mai intre nimeni, băieți, pentru că suntem niște badass. Hai să vedem cutia Hermes de 11 euro, băieți. Din nou un battle de 100 de euro, cum m-am obișnuit. Bun, 6,30 euro cu 4 euro, bun. Crimson Emerald, următoarea cutie. Bumblebee ăsta s-ar putea să fie... Da, mă rog, e 5 euro. V-am zis că s-ar putea să fie scump, dar... Nemesis, ce prost-s. Ok. Skin-ul ăsta nu am mai văzut. Ai o Fatena, dar e ok. Bun, totuși încă suntem avantaj, deci asta e un lucru bun. Deadpool, cutia asta mi-a dat de multe ori profit. Și văd că e lag, dar nu înțeleg de ce. Nevermind. Ok, Neon Rider. 7 euro. Părea totuși mai scump la cum arăta, dar nu e nicio problemă. Suntem la distanță de 2 euro. Geneli, el e la distanță de 2. Ok. Ok, Acheron. Mamă, ce ciudat e skin-ul ăsta. Bun, tut. Ok. Încă tot nu ne-a luat. Dar totuși la distanță de 5 euro. Hai să vedem. Cutia unui YouTuber din Germania. Bun, din nou la distanță de 3 euro, el e la distanță de 3 euro, ok, Dragon King, de fapt, mă rog, nu Dragon King, da, tot încurc de fiecare dată skin-ul ăsta. Sharp, cutie cu 10% șansă, dacă nu mă înșel, sau 5%, nu știu exact. Nice shot, hai să vedem. Ok, 2,38 cu 3,96, bun, până acum ar trebui să ne scoatem banii din asta. Ok, și un Dragonfire care e 15 euro, exact. Bun, și din Fighter nu cred că mai are cum să-și mai revină, adică depinde. Ok, bun, băieți, 140 de euro. Bun,
Am rămas la fighter, ultima cutie era, nu? Creștere preț. Bun, și mai băgăm ultimele cutii. Este cel mai probabil o să le dăm fast. Gen, o să vedeți totul fast pentru că sunt prea multe și n-are rost să vă țin. Uite, de fapt, hai să băgăm toate cutiile dacă tot ăsta. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Și nu pot să mai bag, da, în mare parte cam toate cutiile de pe sale le-am deschis. Îs 50 de cutii astea. Mamă, 50 de cutii. Și o să dăm un fast opening, nu o să vă țin, gen să, voi mei, să mă ascultați pe mine când vorbesc de Ampixul. O să, sau de fapt o să vă dau direct cu rezultatul. De ce să mai stăm numai să așteptăm sau, na, cine știe. Bun, hai să-i dăm cu battle-ul. Și așa a decurs cam tot battle-ul. Deci 50 de cutii pentru 200 de euro și mai avem încă 700 de euro în balanță plus 3600 de euro în coș, ca zic așa. Bun, acum eu m-aș gândi să facem în felul următor. M-aș gândi să dau la vreo 10 Oscar sau poate chiar 11 sau poate și mai multe, de 700 de euro să facem battle-ul ăsta Oscar. Încă două cutii mai merge, nu mai merge, dar o să mergem să vindem acum rapid ceva. 5000 de puncte de-astea. Hai să vedem dacă am mai dat un level up. Nu, n-am dat un level up, dar să sperăm că după asta o să putem. Bun, 5185. 4 euro și nu știu de cât mai avem nevoie de... Nu știu oricum. Hai să dăm și noi un sell. Ne mai trebuie 3 euro. Să vindem ăsta și ăsta. Să facem în felul următor. O să mergem la cutia Oscar și să dăm 20 de cutii erau. Opa. 16 cutii, bun bă băieți. Deci un metal de 700 de euro. La momentul actual mă gândeam să facem cu cutia aia lor. Și cred că mai bine aș fi făcut chestia asta, dar mai bine dăm așa. O să dăm tot cu botul Sully. Nu o să acceptăm să intre cineva. Un battle de 700 de euro. Dacă e să luăm după calculele mele, ar trebui să plătească battle-ul ăsta dublu. Adică din 700 de euro să facem 1400. Acum hai să vedem dacă noi o să fim norocoși sau botul să fie norocosul. Am început destul de bine. Din nou destul de bine. E mai scump decât a lui. Ba nu e mai scump decât a lui, dar ok. Suntem ok deocamdată. Bun, ăsta e 40, 30, 26, mă rog. Cam pe acolo. Da, cam atât e ok. Bun. Ok, aici s-ar putea să... Nu s-ar putea, dar s-o apropia de noi, totuși. Bun. Ne îndepărtăm ușor și noi de el. Distanță de 80 de euro în momentul actual, băieți. La momentul actual. Bun, Wildfire-ul ăsta e scump. Exact 84 de euro și deja începem să pierdem ușor din ăsta. Din avantaj. Totuși, bă băieți, nu uitați că... What the fuck, 54 de euro. Totuși, bă băieți, nu uitați că avem 3500 de euro, deci suntem 100% pe profit pe clipul ăsta, așa că nu mă interesează pe mine. Deci, da, bine, vă dați seama că m-aș bucura să câștigăm și pe ăsta, dar mai greu. Ok, 70 a lui, 50. Sincer, clipul ăsta ar fi trebuit să-l vedeți teoretic pe un live, adică balanța asta cum o cheltuie ar fi trebuit să o fi văzut pe un live, dar cum eu am live-urile blocate, din păcate nu pot să fac chestia asta. Bun, fuel injector care factory new, 100 de euro, e ok totuși. 452, suntem la distanță de cam 100 de euro, 90 de euro, ceva de genul. Bun, nu mai este la distanță, ba da, suntem la distanță de 50 de euro. Totuși mai sunt 4 cutii, câte 200 de euro. Să sperăm că nu ne ia acum la sfârșit, pentru că chiar ar fi aiurea rău de tot. Să pierdem din nou, să pierdem atâta bani. Hai să vedem, ok. Ok, încă suntem avantaje, încă două cutii, băieți. Deci dacă o țin tot așa până la final e ok, e ok. Am pierdut avantajul, dar totuși ne mai putem ridica în ultima cutie. Să sperăm și... Ta. 1000 de euro. Bun. La momentul actual avem 3600 de euro. O să fac cea mai mare prostie de până acum. Da, deci vă rog eu mult de tot, băieți, dacă aveți banii ăștia, să nu vă pună dracu să faceți și voi chestia asta, pentru că așa s-ar putea să pierdeți foarte ușor. O să facem un battle insane de 9 cutii lor. Echivalentul a 3500 de euro, băieți. Echivalentul a 3500 de euro. Hai să vedem. 1118? Nu putem, nu? Nu knives. Ok, asta putem. Bun. Nu uitați să apăsați butonul de like. Posibil cel mai mare battle într-un singur... Probabil
Îs primul din România care au făcut atâtea de multe cutii, care au băgat atâtea de multe cutii într-un battle de astea scumpe. Așa că v-aș ruga eu mult de tot, băieți, să folosiți pe acea promo codul AXL cu 2D pentru un plus de 10% la orice depozit. Vă uite și pe voi și mai și pe mine și așa mai putem face clipuri de genul. Poate nu la fel de nebune, dar totuși hai să vedem. Hai să vedem, băieți. Deci battle de 3600 de euro. Dacă îl pierdem, rămânem cu 5,80 euro. Bun, hai să dăm să jucăm cu botul. Hai să dăm cu Eva. Vreau să dăm cu Eva. Hai să vedem, băieți. Battle de 4000 de euro aproape. 20.000 de lei. Îți poți lua o mașină cu banii ăștia. Bun. Începem prost. Mamă, 800 de euro din prima. Mamă, deja am ghit în sec. Ok, 400 a meu. 300, mă rog. Ok, 600 de euro distanță sau pui mei. Dar ne putem ridica totuși. Ok, 300. A lui tot 300. 500 de euro distanță sau ceva de genul, 600 de euro. Ok, acela skin. 400 de euro distanță, băieți. Bun, bun, baioneta asta e bună. Dar tu, what? Încă tu nu l-am ajuns? Hai să vedem. Ok. De la distanță destul de mică, este la distanță de cam 200 de euro, băieți. Nu spune că-s bune. Sunt 259, ok, dar meu e mai scump, bun. Bun, distanță de 150 de euro, băieți. Distanță de 150 de euro. Nu mai da skin-ul ăsta, dă mai mult, dă mai bun decât a lui. 150 de euro distanță, băieți. 150 de euro distanță. Și dă și lui baionetă. Și totul depinde de ultima cutie, băieți. New Knives. Cea mai mare prostie, băieți, n-aveți idee. N-aveți idee. Cea mai mare prostie. Hai de viața mea. Da. Mersi oricum tuturor, băieți, pentru atenție curată. Nu uitați să folosiți și mai promo codul AXL cu 2D pentru un plus de 10% la orice depozit. Mă ajută enorm și poate așa mă scoate și pe mine din depresie. Folosiți promo codul AXL și să lăsați și acolo un like pentru mai mult content în genul acesta. Mersi tuturor, băieți, pentru atenție curată, că a fost Axel și noi ne revedem data viitoare. Bye bye.